Bună ziua tuturor! Da, vreau să vă spun că canalul la care mulți oameni sunteți abonați, pe 7000 de inscriși, acel canal a fost surorii mele, care acum nu mai este, s-a dus sus în ceruri. Eu l-am preluat și fac niște tutoriale, fac niște videoclipuri despre un joc, Call of Duty. Dacă va deranja cumva sau mie chiar îmi pare rău, deci sincer. Dar am zis că canalul respectiv nu poate să rămână așa. Eu oricum știa ce-mi place mie. Totdeauna mi-a zis să fac și eu un lucru de genul, dar nu l-am făcut. Și cer scuze tuturor dacă ați văzut videoclipurile care le-am postat și nu v-a plăcut. Chiar îmi cer scuze. Mulțumesc, o zi plăcută, vă doresc și dacă vă place canalul, rămâneți înscriși. Ar fi super. O zi bună.